să fac un video în care să vă spun că vreau să îmi scrieți provocări, de fapt, pe baza acestui videoclip, iar eu să le fac. Depinde, să încerc să le răspund la toate. Vreau să aveți imaginete și să-mi spuneți provocări, putem să le răspundem și mai multe, nu neapărat provocări. Așa, și vreau să încerc să le răspund la toate cu putință, pentru că știu că o să pot. Deci ar vrea să vă chemați și prietenii și prietenele și toți vecinii, așa, toți cei care mă urmăresc, adică cei care ar fi vrut să mă urmărească, să-mi puneți întrebări și pe parcursul întrebărilor eu să răspund. Mă rog, așa, bine, sper că... să vă spuneți-mi puțin de la mai muzică.